Cum? A? A Georgie este, mă? Care este? Flore, mă. Ăla mai mare, mă, care e în Arad. Flore? Nici îl cunosc eu, nici nu cunosc nici eu. Nici te cunosc. Dar cu mică nu știu. Da, cu mică nu știu mare. Cu timpul mereu până el, că nu știam eu, vezi. El e la Arad. Da, Care pâine? Ai un pantofi de la ei, dăm cine. Era un pantofi de la ei. Dăm cine. Mă mergem noi pe la... Mie chiar acolo și el acum măcar e tot ce-a făcut la montagne. Trebuie tu încolo, aici trebuie tu încolo. Mă, nu mai știu cât la serviciu, că nu am crezut că nu te Da, așa e. Matei, mă. Ce stroie, cum e la mine să ne desene, că oameni, mă scol, am pauzat. La telefon, uite, eu vin mai eu cu... Am scăpat. Gata, treia și Tot mica la casă? nu, la parteneriare. Am stat la casă, la sat. Când ai? Băi, faci și eu. Aici, la mine înapoi după acolo, da? S-a plăcut, da? Buletina mai rămas dacă nu. În Oradea. Păi așa e că e la ăsta, cum se zic, Georgie Lile, așa e? Da. De mult a fost de fain. Uite ce aici. face bună la Dița Lili. Face bună. Dița. Eu am văzut-o pe cealaltă. Ăsta nu l-ai văzut? Nu. Îl cunoșteam. Face bună Dița Lili. Cunoaște, mă iau Alili. La Lili. Mă tu și sac. În film așa. Secretul, da. Ligale esa. Ligale. Galea Floriano. Florea mea nu e cunoscută. Nu, da. Dar nu el a fost mai el a fost. A fost
asistență în durerată familie. Doar ieri a trecut o săptămână de când ne-am întâlnit în această așezare, conducând pe ultimul drum un bărbat la 38 de ani. Astăzi Dumnezeu a găsit cu care să vorbească din nou în același mod locuitorilor acestei așezări și nouă tuturor care suntem aici, stând la căpătâiul uneia care a fost soție, uneia care a fost mamă, care a fost bunică, care a fost vecina noastră, sora noastră în credință, care a fost sătena noastră. Înțeleg că Dumnezeu vrea ceva cu oamenii acestei așezări, înțeleg că Dumnezeu vrea să transmită încă o dată un mesaj prin care să ne facă să înțelegem cât de trecători suntem în lumea aceasta și ce înțelept ar fi din partea noastră a fiecăruia să ne gândim la acest lucru, să medităm asupra lui și în felul acesta să încercăm să ne apropiem de Dumnezeu, să-L cunoaștem pe Dumnezeu și să trăim în lumea aceasta. Numele lui Dumnezeu să fie lăudat. Pentru ca toată lucrarea care se va face aici, în stradă, în fața acestei case, din care sora noastră a ieșit ani de zile la rândul, avem nevoie de prezența Domnului și aici, avem nevoie de ajutorul Lui. În vederea aceasta, prin fratele Zaharia Petru, cerem binecuvântarea Domnului peste lucrarea care ne stă înainte. Ne ridicăm în picioare cu toți. De ei și pleacă din mijlocul agoniselii ei. Ea va lăsa un gol aici, o Doamne, în inimile celora pe care ea i-a crescut, cu care i-a conviețuit împreună cu ei o viață, Doamne. Te rugăm, Doamne, golul acesta Tu să-l umpli și să-l binecuvântezi, o Doamne. Am dorit, o Doamne, ca toată lucrarea din locul acesta să fie condusă și călăuzită de Tine, de puterea Duhului Tău cel Sfânt. Amin. Tu să-ți binecuvântezi, o Doamne, vestitorii cuvântului Tău. Amin. Tu să binecuvântezi cuvântul Tău cu putere, o Doamne, în așa fel ca el să străpungă orice inimă din fața locului și oamenii să înțeleagă, Doamne, că sunt trecători, oamenii să înțeleagă căci nu știm.
asupra căreia se va vorbi, se va medita în timpul care ne stă la dispoziție, stând aici alături de familia Mochi, de durerea și... 16 în jos, continuăm cu capitolul 5, de unde vom citi primele 10 versete. Pagina 1131, 2 Corinteni, capitolul 4, începând cu versetul 16, unde cuvântul lui Dumnezeu ne spune așa: de aceea, noi nu cădem de oboseală, și chiar dacă omul nostru de Cei ce au posibilitatea să ocupe un loc, vă rugăm frumos să ocupați locurile. Jalnică familie, îndoliată asistență, este o zi frumoasă de toamnă astăzi, când noi cu toții un semn și noi cu toții am venit aici la acest semnal, dacă vreți, făcut nu de oameni, ci de Dumnezeu. Vreau să vă spun, întâi de toate, după cartea Domnului Eclesiastul, că toate lucrurile în viață își au vremea lor. Așa spune Eclesiastul, capitolul 3, începând cu versetul 1. Toate își au vremea lor și fiecare lucru de sub ceruri își are ceasul lui. Nașterea își are vremea ei și moartea își are vremea ei. Ăsta e cuvântul adevărat al lui Dumnezeu. Și denotă faptul că a venit în lume cineva și a plecat din lume nu este la latitudinea omului, a niciunea din noi, ci este la latitudinea lui Dumnezeu. El, spune cuvântul Domnului, până când nu eram niciun plod în pântecele mamei noastre, ne cunoștea. Pe fiecare din noi. Și știe despre fiecare din noi toți pașii din viață pe care îi vom face și ne cunoaște și lungimea anilor noștri. Spune cartea Domnului că anii oamenilor se ridică astăzi la 60-70, iar pentru cei mai tari la 80 de ani. Și psalmistul ne spune: învață-ne, Doamne, să ne numărăm bine anii ca să știm ce trecători suntem. Pun o întrebare astăzi în Incești. Dumneavoastră toți de aici, tineri, mai în vârstă și mai în vârstă, adică bătrâni, știți să numărați bine anii? Sigur, 1, 2, 3, ziceți dumneavoastră, 5. Nu e așa. După Biblie, ajută-mă să am un raport corect cu tine, Doamne. Pentru că în cartea Domnului, Biblia este clar un cuvânt. În 1 Timotei, capitolul 2 cu 5. Deci există un singur Dumnezeu, un singur mijlocitor între om și Dumnezeu, și acela este omul Iisus Hristos. Iar în fapte, nu este dat omului alt nume sub soare în care se capătă mântuirea decât numele care? Iisus Hristos.
Și Iisus Hristos acesta va și judeca. Deci El și dă mântuirea, El și va judeca finalul fiecăruia dintre noi. Și atunci, scopul venirii noastre astăzi aici, care este? Să ne mai vedem la o mormântare, să fim părtași lângă durerea familiei. Sunt și astea niște motive. Dar în primul rând socotesc un motiv pentru sufletul meu și al dumitale, să vedem care e raportul nostru spiritual într-o casă de jale, decât să te duci într-o casă de petrecere. Căci acolo îți aduce aminte de sfârșitul oricărui om. Și cine trăiește, atenție ce spune cuvântul, își pune la inimă lucrul acesta. Oare noi ne punem la inimă lucrul acesta, că și noi suntem trecători? Domnul să ne ajute. Amin. Scopul întâlnirilor noastre de aici, ăsta este. Să ne gândim că ceasul plecării fiecăruia este foarte aproape. Nu știm exact când, dar trebuie să fim pregătiți. Și după cuvântul Domnului, cum spune aici, familia trebuie să fie convinsă că plecarea sorei noastre a fost hotarul Domnului. Poate vă veți spune, frați dragi și prieteni, multe întrebări și veți zice, poate n-am făcut pentru mama cât trebuia, sau pentru soție, sau pentru bunica, sau poate mai putea trăi dacă o duceam acolo, sau acolo, sau acolo. Cuvântul Domnului vă dă o liniște și vă spune clar în Eclesiastul, capitolul 8:8, omul nu este stăpân pe suflarea lui ca să o poată opri. Clar! Aici n-are niciun om, niciun atribut. Și n-are nicio putere peste ziua morții. Un alt lucru foarte clar. În lupta aceasta nu este izbăvire. Asta e treaba lui Dumnezeu și Dumnezeu când hotărăște, atunci el acasă pe oricine vrea. Dar noi ce trebuie să facem? Să avem mereu hainele albe și în orice vreme și unde lemnul să nu ne lipsească de pe cap. Și ca Domnul să ne ajute să căpătăm înțelepciune, să trăim frumos ca în timpul zilei, pentru că odată și odată împreună cu sora să ne întâlnim în veșnicie. Amin. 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 Cântăm pentru lauda Domnului și apoi ascultăm cuvântul Domnului prin fratele Suroi Matei. Căci viața e urzită pe mâna lui Dumnezeu, când firul vieții se rupe, ai să pleci, o scumpul meu. Căci viața e Așadar, noi întotdeauna suntem plini de încredere că știm că dacă suntem acasă în trup, privegim departe de Domnul, pentru că umblăm prin credință și nu prin vedere. Da,
suntem plini de încredere și ne place mult mai mult să părăsim trupul acesta ca să fim acasă la Domnul. De aceea ne și silim să-i fim plăcuți, fie că rămânem acasă, fie că suntem departe de casă. Slăvit să fie numele Domnului! Am venit în Incești ca să ducem un strop de mângâiere familiei Bochiș, care astăzi este confruntată cu o încercare a vieții, o încercare cu care toți suntem confruntați. Cea care a fost, aș putea spune, inima casei, cea în jurul căreia roiau toți, ca o matcă în mijlocul unui stup, Floarea Bochiș, soție și o mamă bună. S-a mutat. Dumnezeu a decis să o mute. La 66 de ani, Dumnezeu a mutat-o acasă la el. Am venit aici ca să aducem un strop de mângâiere, adresăm familiei Bochiș, atât fratelui Bochiș, soțul, cât și lui Ghițe, care este membru a Bisericii Betania, din partea Bisericii, sincere condolianțe și sentimente de adâncă pasiune, dar cu încrederea că soția dumneavoastră, mama dumneavoastră, s-a mutat de aici din Valea Umbrei Morții, unde căuta să-L slujească pe Dumnezeu, s-a mutat în Împărăția Slavei, s-a mutat de la suferință la bucurie. E adevărat, veșmintele ne sunt îndoliate, inimile familiei și mai îndoliate, dar e așa de dulce despărțirea cu acel dulce la revedere. La revedere, soție dragă! La revedere, mamă scumpă! La revedere, pe viitor! Ne vom vedea în slavă pentru veșnicie. Fiți binecuvântați! Și fie ca Duhul Sfânt, Dumnezeu Duhul Sfânt, Cel care are și calitatea și atributul și numele de mângâitor, să vă mângâie inimile. Amin. Și tuturor să vă dea o nădejde vie, o nădejde slăvită, nădejdea că vom fi în slavă, ne vom întâlni cu Floarea în slavă. De altfel, potrivit Scripturii, lumea se împarte în două categorii și numai în două. Oameni care au nădejdea întâlnirii, oameni care cred că viața nu se termină aici, ci continuă dincolo. Și se pregătesc pentru aceasta. Apostolul Ioan spune: vedeți, fraților, ce dragoste ne-a arătat Dumnezeu ca să ne numim copii ai Lui și suntem. Lumea nu ne cunoaște pentru că nu l-a cunoscut nici pe El. Preiubiților, acum suntem copii ai Lui Dumnezeu și ce vom fi nu s-a arătat încă. Dar știm că atunci când se va arăta El, vom fi ca El. Pentru că îl vom vedea așa cum este. Oricine are nădejdea aceasta se curățește, după cum El însuși este curat. Da? Oameni care au nădejdea întâlnirii cu Dumnezeu și se curățesc și trăiesc o viață de sfințenie, cum spunea Apostolul Pavel, de aceea ne și silim să-i fim plăcuți. Avem o încredere când ne întâlnim cu El, de aceea ne și silim să-i fim plăcuți. De aceea, pentru că avem încrederea când ne întâlnim cu El, viața aceasta pe care o trăim în trup, viața aceasta este o umblare prin credință. Despre Enoch spune Scriptura, deci 300 de ani a umblat cu Dumnezeu și nu s-a plictisit. După 300 de ani Dumnezeu l-a mutat acasă, Hristos. Nu este greu să alegi, să renunți la tentațiile și la plăcerile lumii, pentru că ochii sunt ațințiți spre răsplătire
despre marele bărbat al antichității, despre marele bărbat al Scripturii, spune Sfânta Scriptură în Evrei, în capitolul 11, despre Moise care a învățat în școlile Egiptului și urma ca să urce pe tronul Imperiului Egiptean. Spune Biblia că în ziua în care trebuia să urce pe tron, a ales să spună nu tronului, celui mai strălucit tron. De ce? Pentru că avea ochii ațintiți spre răsplătiri, avea o încredere că așteaptă răsplătirile cerului. Și ascultați ce spune Scriptura în Evrei 11, versetul 24. Prin credință Moise, când s-a făcut mare, n-a vrut să fie numit fiul fiicei lui Faraon, adică prințul care urcă pe tron, ci a vrut mai bine să sufere împreună cu poporul lui Dumnezeu decât să se bucure de plăcerile de o clipă ale păcatului. De ce a făcut lucrul acesta? El socotea ocara lui Hristos ca o mai mare bogăție decât comorile Egiptului, pentru că avea ochii ațintiți spre răsplătire. Da, sunt oameni care cred că există o răsplătire și se pregătesc pentru aceasta și nu le este greu să spună nu plăcerilor, nu este greu să spună nu bogățiilor, nu le este greu să spună nu pozițiilor sociale. Ei aleg, indiferent care-i prețul, să-L slujească pe Dumnezeu. Și sora Floarea, știu că a trecut prin multe încercări, dar a ales să fie alături de Dumnezeu și să-L slujească pe Dumnezeu. Este o două categorie de oameni care cred că aici se sfârșește tot. Cred că dincolo nu mai este nimic. Cred că închiderea ochilor înseamnă intrarea în neființă. Și pentru asemenea oameni, viața, stilul de trăire a vieții acesteia nu este altceva decât, așa cum spunea Apostolul Pavel, să mâncăm, să bem, să ne distrăm, căci mâine vom muri. Și dacă acolo și dincolo nu mai este nimic, atunci mâncă, bea și distrează-te. O, ce mare înșelătorie! Viața nu se încheie aici. Închiderea ochilor nu înseamnă intrarea în neființă. Închiderea ochilor înseamnă, așa cum spunea Apostolul Pavel, să ne mutăm de aici acasă la Dumnezeu. Slăvim! Atunci când ai o nădejde, că închiderea ochilor înseamnă mutarea în slavă, nimic nu este prea mult, niciun preț nu este prea mult de plătit. Glorie Domnului! Domnul Iisus Hristos spunea ucenicilor în seara dinainte de a își da viața ca preț de răscumpărare pentru noi. Nu le-a spus eu mâine voi muri, cu toate că a doua zi El a murit în locul nostru, dându-și viața ca preț de răscumpărare pentru noi. Dar El n-a spus eu voi muri. El n-a spus eu voi intra în neființă. El a spus să nu vi se tulbure inimile. Aveți credință în Dumnezeu și aveți credință în mine. Eu mă duc la Tatăl. Frate Bochiș, familie Bochiș, mama voastră s-a dus acasă la Tatăl. Mama voastră s-a mutat de la adresa aceasta din Incești, s-a mutat la cea mai strălucită adresă din universul acesta, în corturile Sfinților, acasă la Dumnezeu. Dacă aș spune bucurați-vă, poate vă cere prea mult, știu că inima vă este revășită de durerea despărțirii, dar e așa de dulce, e așa de dulce această despărțire a revederii. Sâmbătă trecută, cam la aceeași oră ca acum, în județul Timiș, în Făget, mi-am condus mama la cele veșnice, la 82 de ani, și plângea sora mea din calea afară. A fost așa de lipite una de alta, mama de fată, fata de mamă. Am încercat să o mângâi pe sora mea, sora mea, dar s-a mutat. A fost pentru tine așa de greu ultimii 2 ani și a fost și pentru ea o greutate, bolnavă, acolo pe pat.
Dumnezeu a decis să ia povara, să ușureze suferința, să o mute în slavă. Bucură-te că e în slavă! Bucurați-vă, familie Bocheș, că Floare e în slavă! Dumnezeu a ales ca din buchetul florilor din Incești, a copiilor din Incești, a rondului de flori din Incești, să rupă flori. Dar numai 66 de ani, da, se putea tăi încă cel puțin 20-25 de ani. Dumnezeu a ales să o mute, să o pună în baza lui în cer. E onoare, e un prilej de bucurie. Slăvit să fie numele Domnului. Amin. Mama voastră, soția dumneavoastră s-a mutat acasă la Domnul. Nu vi se tulbure inima. Apostolul Pavel, așa de frumos, spunea în textul citit de pastorul Apolzan, ne place mult mai mult. Da, suntem plini de încredere și ne place mult mai mult să părăsim trupul acesta ca să fim acasă la Domnul. Da, când te uiți la lumea aceasta, la necazurile și încercările și te uiți prin ochii credinței la răsplătirile slavei, nu poți decât să te așezi lui Pavel să spui, ne place mult mai mult să părăsim trupul acesta, să ne mutăm acasă în slavă. Și asta poate spune nu numai cel care este sărac și trecut prin suferință, asta poate să spune și cel mai bogat din lumea aceasta, pentru că poziția socială chiar cea mai înaltă, bogăția chiar cea mai mare, nu pot să fie comparate cu ce ne așteaptă Dumnezeu acasă la El. De aceea Domnul Iisus Hristos spunea, ce-ar folosi unui om să câștige toată lumea dacă și-ar pierde sufletul? N-are nicio valoare să ai să fii proprietarul întregii lumi, să ai toate bogății. Parcă nu îndrăznește să scrie. Și Duhul Domnului îți poruncește și spune, scrie, Ioane, ceea ce vezi scrie. Ferice de acum încolo de morții care mor în Domnul. Da, zice Duhul, ei se vor odihni de ostenelele lor și răsplătirile îi așteaptă. Glorie Domnului! A trecut la cele veșnice. Sora Bocheș Floare, ferice de ea că a murit în Domnul și se odihnește, a intrat în odihnă și se odihnește din clipa în care a închis ochii până la sunetul trâmbiței, când va învia într-un trup de slavă. E vremea odihnei, când se odihnește. Sufletul lui se odihnește în corpurile sfinților, aproape de Domnul. Slăvit să fie numele Domnului, fie Duhul Domnului. Se poate muri și altfel. Domnul Iisus Hristos spunea în Ioan 8:24, dacă nu credeți în mine, veți muri în păcatele voastre. E una să mori în Domnul și închiderea ochilor înseamnă mutarea în slavă. Și alta să mori în păcat, adică neîmpăcat cu Domnul. Închiderea ochilor înseamnă catapultarea în flecările iadului. Nu aici se rezolvă problema veșniciei. Suntem aici 5 pastori, dar nu am venit să o băgăm în sânul lui Avram, pentru că este imposibil așa ceva. În clipa în care ai închis ochii, s-a pecetuit pentru totdeauna destinul tău. Dacă ai fost în păcat cu Dumnezeu, ferice de tine, închiderea ochilor înseamnă saltul în împărăția slavei. Dacă n-ai fost în păcat cu Dumnezeu, dacă ai refuzat pocăința, dacă ai refuzat credința în Iisus, dacă ai refuzat Scriptura, închiderea ochilor înseamnă catapultarea în iad. Aici nu se mai poate face nimic. Oricât de frumoasă slujbă ar fi. Încercăm să mângâiem inimile îndoliate, dar nu să schimbăm destinele. Unul singur poate schimba destinele, Iisus Hristos, și nici El nu mai face după închiderea ochilor, nu. De aceea spune Scriptura, pregătește-te să întâlnești pe Dumnezeul tău. Amin. Viața aceasta ne este dată să ne pregătim, să ne întâlnim pe Domnul, pe Dumnezeul nostru și floarea. De aceea trăi frumos,
De aceea s-a pocăit, pentru că a căutat să se pregătească pentru ziua aceasta și acum ea este acasă la Domnul. Domnul să vă binecuvinteze. Amin. Domnul să-i odihnească sufletul în corturile sfinților. Domnul să vă mângâie inimile îndoliate. Amin. Fiți binecuvântați de Domnul. Amin. Amin. Ura ca pomii primăverii, ca albe flori cădeavam la pământ. Vasul de lut purtava ceața serii, iar sufletul va fi la cel prea sfânt. Dumnezeu să ne ajute să fim cu toții pregătiți pentru ziua aceea. Amin. Amin. Ne-om scutura ca pomii primăverii, ca albe flori cădea vom la pământ. Vasul de lut purtava ceața serii, iar sufletul va fi la cel prea sfânt. Vasul de lut purtava ceața serii, iar sufletul va fi la cel prea sfânt. Ne-om odihni sub razele de soare, ca grâu un hol de proaspăt secerat. Va putrezi țărina trecătoare, doar greul vei păstra, Părinte înalt. Va putrezi țărina trecătoare, doar greul vei păstra, Părinte înalt. Căci vom zbura ca păsările toamna și frunzele cădea vor pe cărări. Trup ostenit, uita vei ce e teama, când sufletul plecava spre alte zări. Trup ostenit, uita vei ce e teama, când sufletul plecava spre alte zări. Și vom dormi ca grâul sub zăpadă, ne-om liniști de tot ce-am suferit. Nădejdea noastră e desăvârșită, vom învia ca primii ghiocei. Nădejdea noastră e desăvârșită, vom învia ca primii ghiocei. Domnul să ne ajute la toți. Amin. Amin. Scumpă familie Bocheș, dragă frate Florian, de astăzi ai intrat în rândul văduvelor. Cuvântul lui Dumnezeu ne spune că Dumnezeul nostru este Tatăl săracilor și apărătorul văduvelor. Și să ai credința aceasta în continuare că ori de câte ori vei merge în casă, deși nu va mai veni sora Florica cu tine, să ai credința aceasta în continuare că Dumnezeu de astăzi înainte este apărătorul tău. Mă uit la tine pentru că îți conduci soția pe ultimul drum. E adevărat că și pentru voi, Ghiță, împreună cu familiile voastre, Florin, Mia și Ionel, Dumnezeu să vă mângâie inimile. Amin. El să fie alături de voi. Amin. Și așa cum am auzit aici din cuvântul lui Dumnezeu, drumul acesta, momentul acesta, este un moment peste care oamenii nu pot să treacă. Nimeni nu poate să oprească moartea. Nimeni nu poate să lungească viața. Cel ce a dat-o este Dumnezeu și Cel ce o ia este tot Dumnezeu. Noi ce putem să facem ca și oameni? Știți ce putem să facem? Să vestim cuvântul lui Dumnezeu. Să vestim cuvântul lui Dumnezeu, pentru că ce ne-ar folosi dacă am lăudat pe ceea care a fost în mijlocul nostru? Am auzit aici că a fost o mamă bună, a fost o femeie credincioasă,
a fost o soție fidelă soțului ei, Dumnezeu să aibă milă de noi. Amin. Pe cei mai mulți evenimentele acestea însă le iau pe nepregătite și când ne iau pe nepregătite, știți ce se întâmplă? Ne distruge bucuria, ne distruge pacea din inimă, pe unii mai mult decât atâta își ruinează viața. Oare să pune întrebarea aceasta, n-am putea să stăm noi la pupitru de comanda lui Dumnezeu și să spunem, Doamne, dacă Tu m-ai făcut, de ce nu mă las să trăiesc veșnic? Dacă Tu mi-ai dat viață, de ce nu-mi lungești viața? Dacă Tu m-ai adus pe pământul acesta, de ce nu mă las să-mi cresc copiii? De ce nu mă las să-mi văd familia rezolvată? De ce și de ce? Însă, Solomon spune în Eclesiastul capitolul 3 că toate își au vremea lor. Cu alte cuvinte, și nașterea așa are vremea ei, și moartea așa are vremea ei. Nu le putem comanda cu alte cuvinte. Însă, Solomon ne duce la cel care controlează calendarul și evenimentele. Și spune așa, înseamnă că acolo există sensul vieții noastre. Dacă ne-am născut pe pământul acesta, trăim cu Dumnezeu, ne pregătim să murim în Dumnezeu, înseamnă că are continuitate viața dincolo, în lumea de dincolo de soare. Știți, Dumnezeu împarte lumea aceasta și universul în două. Sunt lucrurile acestea pe orizontală care se... Și pentru tine, dragul meu, și pentru tine la Golgota, muri Fiul lui Dumnezeu. O vino azi, o vino azi, te cheamă azi o voce dulce, încă mai este loc la cruce. O vino azi, o vino azi, oare n-auzi tu vocea blândă? Întoarce-te, biet păcătos, să scapi de iad și de o sândă. Te cheamă glasul lui Hristos. O vino azi, o vino azi, te cheamă azi o voce dulce, încă mai este loc la cruce. O vino azi, o vino azi, cât vei mai sta în nepăsare, cât i-ai făcut nu e de ajuns. Vor curge iar lacrimi amare din ochii blânzi a lui Iisus. O vino azi, o vino azi, te cheamă azi o voce dulce, încă mai este loc la cruce. O vino azi, o vino azi, nu mai e timp de amânare. Gândește-te, amicul meu, e poate ultima chemare. Împacă-te cu Dumnezeu. O
o vino azi, te cheamă azi o voce dulce, încă mai este loc la cruce. O vino azi, o vino azi, e poate ultima chemare, e poate chiar salvarea ta, încă mai este loc la cruce și pentru tine nu uita. O vino azi, o vino azi, te cheamă azi o voce dulce, încă mai este loc la cruce. O vino azi, o vino azi. Amin. Amin. Având în vedere și timpul înaintat, este aproape ora 3, aș vrea să încerc să îmi concentrez mesajul într-un singur gând, dar în așa fel încât să fiu folositor celor care de data aceasta suntem încă în viață și suntem prezenți cu ocazia acestui serviciu funebru care are loc aici, în această localitate, respectiv în Incești. N-am să mă lansez în a face critici sau în a aduce laudă asupra activității sau asupra anilor, cei 66 de ani care a trăit cea care a fost sora noastră, Floarea, pentru că, potrivit Sfintelor Scripturi, este altcineva care e în măsură să aprecieze sau să descalifice viața noastră a fiecăruia. Ceea ce pot spune vis-a-vis de ceea ce avem în față este doar ceea ce Sfânta Scriptură ne aduce înainte cu ocazia aceasta. Este ceea ce spune David în Psalmul 139 cu versetul 16, de unde înțelegem că ceea ce a fost rânduit pentru sora Ana s-a încheiat în urmă cu 2 zile. Acolo cuvântul Domnului spune: până nu erai decât un plod în pântecele mamei tale, ochii mei te vedeau. Și toate zilele care erau rânduite erau scrise în cartea mea. Constatăm chiar cu durere, chiar cu neplăcere, chiar cu apăsare în suflet că ceea ce Dumnezeu a rânduit pentru sora Ana s-a încheiat în viața aceasta. Motiv pentru care îmi place să cred că nu fratele care încă e în viață a fost cel care a mobilizat adunarea asta de astăzi. Dați-mi voie să cred că nici chiar copiii, nici rudenile n-au fost cei care n-au mai suportat. Ceea ce este înaintea ochilor noștri, și trebuie să înțelegem acest lucru, este rânduiala lui Dumnezeu. Așa a rânduit Dumnezeu. Și noi trebuie să acceptăm ca atare. Aș vrea să mă folosesc de acest gând, potrivit Sfintelor Scripturi, un gând care, sau în care, dacă vreți, suntem implicați toți cei prezenți. Ne este folositor la toți cei care suntem parte la această durere, la această despărțire. Și când spun că ne este important și este valoros pentru noi toți, aș vrea să vă citesc versetul 10 care spune așa: căci toți trebuie să ne înfățișăm înaintea scaunului de judecată a lui Hristos, pentru ca fiecare să-și primească răsplata după binele sau răul pe care îl va fi făcut când trăia în trup. Aș vrea să observați aici cum Duhul lui Dumnezeu, prin Apostolul Pavel, vorbește la modul cel mai imperativ. Trebuie. Vorbește despre un timp viitor. De aceea spuneam, nu suntem în măsură să calificăm activitatea nimănui, chiar dacă am cunoaște. Pentru că este altcineva care are dreptul acesta. Cel care a avut dreptul să se... Și spune așa: eu știu un loc de pace plin, în care nu-i durere chin, ci negrăit e de frumos, căci umple slava lui Hristos.
Și corul spune, e țara mea, ca mâine voi intra în ea. Și dus de-al fericirii val, să-i cânte marea de cristal. Slăvind pe Domnul meu iubit, ce loc în cer mi-a pregătit. Eu știu un loc de pace plin, în care nu-i durere chin, și necrăit e de frumos, căci umple slava lui Hristos. E țara mea, e țara mea, ca mâine voi intra în ea, și dus de-al fericirii val, să-i cânt pe marea de cristal, slăvind pe Domnul meu iubit, ce loc în cer mi-a pregătit. Acolo noapte n-am mai fi, căci fața lui va străluci, și cerul fiind va fără nori opri, mă vară în veci cu flori. E țara mea, e țara mea, ca mâine voi intra în ea, și dus de-al fericirii val, să-i cânt pe marea de cristal, slăvire pe Domnul meu iubit, ce loc în cer mi-a pregătit. În fața tronului voi sta, cu ochii mei îl voi vedea, și glasul sfânt voi auzi, când taina mi va descoperi. E țara mea, e țara mea, ca mâine voi intra în ea, și dus de-al fericirii val, să-i cânt pe marea de cristal, slăvire pe Domnul meu iubit, ce loc în cer mi-a pregătit. Și toți ai cerului copii vor ști atâtea melodii, ei nu vor obosi nici când, un cântec tot mereu cântând. Care? E țara mea, e țara mea, ca mâine voi intra în ea, și dus de-al fericirii val, să-i cânt pe marea de cristal, slăvire pe Domnul meu iubit, ce loc în cer mi-a pregătit. E țara mea, e țara
Amin. 66 de ani. E mult? E puțin? În ceea ce me privește, spun eu, suficient. Ca să crească, ca să-și întemeieze o familie, să-și crească copii, să-și vadă nepoții și ce este mai important în viața și în alergarea unui om, să-L găsească, să-L cunoască și să se întoarcă la Dumnezeu. Dacă sunt importante în viața noastră, în umblarea noastră pe pământ, sănătatea, este importantă familia, este importantă pacea și liniștea, atmosfera într-o familie, într-o societate, într-o așezare, într-o colectivitate. Cel mai important lucru, pare mi se mie că este a-L cunoaște pe Dumnezeu și a căuta să face voia Lui. În ceea ce o privește pe cea care a fost sora Floarea, în toată umblarea ei, în toată căutarea ei, în toată lupta vieții pe care a dus-o, cu toate problemele de sănătate pe care le-a avut în ultimul timp, ea a știut un lucru, să se încreadă în Dumnezeu, să caute să se apropie de El, pentru că și avea în vedere o zi când va pleca din lumea aceasta. Și la plecarea din lumea aceasta important este cum te-ai pregătit pentru ziua plecării tale din această lume. Mă rog ca Dumnezeu să odihnească sufletul acelea care a fost afară în locul în care toți dreștii se odihnesc. Mă rog ca Dumnezeu să-i binecuvânteze pe cel care de azi înainte intră în rândul văduvilor. Mă rog ca Dumnezeu să-i binecuvânteze copiii care au rămas în viață, să-i binecuvânteze nepoți, să-i binecuvânteze rudenile de aproape și de departe, să-i binecuvânteze vecini, să-i binecuvânteze biserica din care e pleacă. Mă rog ca Dumnezeu să-i îmbrățișească pe toți acei care astăzi au fost alături de familia Bochi și Dumnezeu să le răsplătească strădanile și ostenelile, numele lui Dumnezeu să fie lăudat. Cea care a fost sora noastră Floarea, 66 de ani, a frământat noroiul acestei așezări, a frământat ulițele statului acesteia. În 66 de ani a intrat în această casă, a ieșit din această casă de atâtea ori. În urmă cu câteva ceasuri am scos-o din casa pe care am atrudit-o, pe care a zidit-o și în care a locuit o bună bucată de vreme. Am scos-o în stradă, în curând o vom pregăti și o vom duce la locul în care trupul se va odihni. Așa după cuvântul Domnului. Țărâna în țărână cum a fost, iar Duhul la Dumnezeu care l-a dat. Numele lui Dumnezeu să fie înălțat. Amin. Frate Bochiș, iar dincolo, nu știm în ce măsură vei fi căutat de copiii dumneatale, nu știu în ce măsură vei fi căutat de rudenile dumneatale, dar cea care a fost Floarea nu te va mai căuta niciodată. Așa vorbeau frații potrivit cuvântului Scripturilor, că Dumnezeu te declară Dumnezeul văduvilor. Nu numai a văduvilor, ci și al văduvilor, lăudat să fie numele Domnului. De azi încolo intri în rândul văduvilor. Mă rog ca Dumnezeu să-ți poarte de grijă. Amin. În toate împrejurările să nu uiți, să nu-ți pierzi nădejdea, să nu-ți pierzi încrederea că Dumnezeu veghează asupra noastră a fiecăruia. Dumnezeu este acela care ne va mângâia și ne va călăudi în dragostea și în adevărul Lui. Mă rog ca Dumnezeu să-ți dea liniște și odihnă în așezarea aceasta și în casa aceasta. Copiii poate vor sta o zi, poate vor sta două, poate vor sta o săptămână, dar ei vor pleca la lăsălașurile lor, la gospodăriile lor. Vei rămâne în această casă, între acești pereți, doar dumneatale și cu ajutorul bunului Dumnezeu. Dumnezeu să-ți binecuvânteze somnul. Amin. Dumnezeu să-ți binecuvânteze odihna. Amin. Dumnezeu să-ți binecuvânteze munca dumneatale. Amin. Și tot ceea ce ai să fie binecuvântat de Domnul. Iubiții mei, am putea să stăm și să vorbim mult, dar ce ne-ar folosi? Tot trebuie să plecăm. Tot trebuie să dăm pământului cel pământului. În vederea aceasta zic eu, pentru tot ceea ce Dumnezeu ne-a binecuvântat până aici, merită Dumnezeu să-i mulțumim. În vederea aceasta ne ridicăm în picioare. Și prin fratele Liviu Apolozan aducem rugăciunea de mulțumire Domnului înainte de a ne pregăti să ne deplasăm spre locul în care vom da pământului ceea ce este al Lui. Tatăl nostru care ești în ceruri,
În numele Domnului Iisus Hristos, venim să-ți mulțumim. Amin. Mulțumim, Doamne, în primul rând, pentru că Evanghelia Mântuirii a fost vestită în locul acesta. Doamne, știm că-și cuvântul Tău nu-i lipsit de putere. De aceea, Doamne, să dai putere în continuare cuvântului Tău în satul acesta, în locul acesta, Doamne, ca oamenii să se întoarcă la Tine. Amin. Apoi, Doamne Dumnezeule, te rog să binecuvintezi familia Bochiș. Amin. În mod deosebit, Doamne, te rog să-l binecuvintezi pe fratele Florian. Amin. Întărește-l Tu prin cuvântul Tău. Amin. Fii Tu, Doamne, apărătorul vieții lui. Amin. Binecuvântă și copiii și nepoții și lasă, Doamne, ca să mai am doar După cum a înălțat Moise șarpele în pustie, tot așa trebuie să fie înălțat și Fiul omului, pentru ca oricine crede în El să nu piară și să aibă viața veșnică. Fiindcă atât de mult a iubit Dumnezeu lumea, că a dat pe singurul lui Fiu, pentru ca oricine crede în El să nu piară, ci să aibă viață veșnică. Dumnezeu în adevăr n-a trimis pe Fiul Său în lume ca să judece lumea, ci ca lumea să fie mântuită prin El. Amin. Amin.
deschidem gol. Ai grijă de mașină. Hai, fată, neapărat, hai să mai. Nepuțica ta-i da, tot hai. La mine, dacă ar fi câteva joacă, ce mai mult. Ce faci? Hai de băi, da, da, mai aflat. Ce aflat? Ce vrei să zic? Ai fost oamenilor, milă vei căpăta, căci Iisus pe nume te va chema, servul meu credincios pe pământ ai trăit și la atunci te vei da.
Iată-ne așadar ajuns la locul în care dăm pământului ceea ce este din pământ. Și pentru că suntem aici, și aici este un moment potrivit să ne aducem aminte că suntem trecători, să ne aducem aminte că avem o șansă în umblarea noastră pe pământ, să ne întoarcem la Domnul. În vederea aceasta, rog ca Domnul să-l binecuvânteze pe fratele Matei, care ne va conduce într-un scurt program aici la Gura Mormântului. Să ascultăm cuvântul Domnului rostit prin Marele Apostol Pavel, adresat bisericii din Tesalonic, despre învierea morților, din 1 Tesaloniceni, capitolul 4, versetul 13 la 18. Nu voi, fraților, să fiți în necunoștință despre cei ce au adormit, ca să nu vă întristați ca ceilalți care n-au nădejde. Păi dacă credem că Iisus a murit și a înviat, credem și că Dumnezeu va aduce înapoi împreună cu Iisus pe cei ce au adormit în El. Iată de adevăr ce vă spunem prin cuvântul Domnului, noi cei vii care vom rămânea până la venirea Domnului, nu vom lua înaintea celor adormiți. Căci însăși Domnul cu un strigăt, cu glasul unui arhanghel și cu trâmbița lui Dumnezeu, se va pogorî din cer și întâi vor învia cei morți în Hristos. Renunță la dezmățul și aleg de bunăvoie să se atașeze la niște bătrâni care le place rugăciunea și aleargă noapte de noapte la rugăciune și aleargă la stăruință și le place să deschide Scriptura, închide butonul televizorului și deschide Scriptura, că s-a îndrăgostit de mirele cerești de Iisus Hristos. Acum poate înțelege de ce martiri care și-au dat viața pentru Iisus Hristos. Acum poate să înțelegeți de ce Moise a ales să renunțe la tronul celui mai far. Ne va veni sfârșitul. Nu te vei odihni, te vei scula iarăși odată la partea ta de moștenire, la sfârșitul. Zăsc. Mă gândesc eu cât făcut, da, făcut-o eu. Ei cred că au înțeles după cuvântul tău, căci mama lor a plecat să te întâmpine pe tine, acolo în țara aceea care tu ai pregătit-o. Dă-le o inimă bună, Doamne, copiilor, tinerilor, nororilor, nepoților, tuturor, Doamne, și făi să înțeleagă că dacă doresc să se revadă cu Săraforica, ei trebuie să urmeze calea pe care și ea a urmat-o. Îți mulțumim că te uiți cu ochi buni la satul acesta Incești. Și, Doamne, aici sunt mulți creștini, mulți frați de-ai noștri, dar, Doamne, dacă mai sunt oameni care încă nu s-au decis pentru Tine, chiar astăzi, cu ocazia acestei înmormântări, te rog să-i ajut să se decide pentru Tine, că nu-i mulciți ei mireasa și noi vrem cu toții să fim mireasa Ta. Doamne, mai departe însoțește-ne, vii și la casa fratelui Florian cu noi din nou, Doamne, acolo, cu cei care vor călători în alte părți, condu Tu, Doamne, mașinile lor, păzește pe oricine, Doamne, de orice accident, de orice problemă, și noi îți dăm glorie și oțanale, că în toate ai fost cu noi. Amin. Amin. În numele familiei Bochi, alături de familia Bochi și în numele Bisericii Domnului de aici din Incești, mulțumim în primul rând lui Dumnezeu că a fost cu noi, ne-a binecuvântat cu această zi frumoasă de toamnă târzie. Mulțumim fraților, surorilor, în mod deosebit mulțumim fraților care au venit din Oradea pentru a fi alături de familie, frați de la Biserica numărul 1, frați de la Biserica Betania, frați poate și tuturor de la alte biserici, pe toți Dumnezeu să-i binecuvânteze. În mod deosebit apoi ținem să mulțumim sătenilor